du-te și papă, ia. Hai. Hai, du-te și papă. Hai, du-te și papă, du-te și papă. Hai. Hai, hai, du-te și papă, du-te și papă. Hai, du-te, du-te. Du-te și papă, du-te, hai. Hai. Hai, du-te, mama. Du-te, iubita mea, și papă, măgăliețile astea mici. Nu, mama, nu, că eu nu-ți fac nimic, ți-am adus păpica. Ți-am adus păpica, iubita mea. Nu. Nu, mama, nu. Nu, nu, nu. Ia uite, uite cum papa acolo, ia. Așa, mămica, frumosile, mami, frumoase. Ce facem noi voi cu voi? Ce facem noi cu voi? Ce facem noi cu voi? Nu vă bătesc, mami, nu? De?